Bună seara! A intrat în sfârșit după o luptă grea. Deci, ca să vă dați seama la ce a intrat un pop-up de 6 mm cu un cărlic de 14. Deci atât de mic este. Tremur tot că sunt rupt de frig. Am stat până acum afară. Și acum se iau ăsta de aici și să-i dăm o cântărire. Primul pește, cu noroc în seara asta să nu dorm. Ia să vedem. Bineînțeles că nu are baterie. Nu, că nu are baterie. A stat atât de mult. Oricum ca 7 kg. Este destul de frumos. Cred că nu e spre 10 am pe acolo. Oricum foarte frumos. Să-i facem eliberare. Eu sunt mulțumit. Mă bucur, primul pește după atâtea ore și pe vreme rece. Este ceva. Are. Hai să dăm drumul la pică. Da, vină drept până aici. Are 10 kg și nu mă ține, mă. Și a plecat. Gata, mai opri.